Hello, Moto. Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Dacă ați recunoscut acel ringtone, cu siguranță veți ști despre ce vom vorbi astăzi. Însă nu știți modelul. Iar acesta este Motorola One Vision. Cine a pus autoplay-ul aici? Așa. Motorola One Vision, un telefon pe care nu am avut ocazia să-l butonez, să-l țin în mână și să-i fac un review. Este un telefon ce a apărut ceva mai devreme anul acesta. Însă de când Motorola a trecut pe la Google și după aia acum este Lenovo și așa mai departe, pentru mine și-a pierdut interesul. Pe vremuri, când Motorola era Motorola pe care o știam cu toții, aveau niște telefoane foarte interesante, niște designuri de telefoane foarte interesante și bineînțeles o construcție drăguță, cumva industrială, cumva classy, cumva era așa o combinație mai interesantă din punctul meu de vedere. Recent, după ce a fost din nou Motorola sub numele de Motorola și nu de Lenovo, au scos pe piață Motorola P30 sau Motorola One, diferite modele entry level și de buget, sau mai precis mid-range, pe care eu nu le-am considerat neapărat bune. Telefonul acesta mi-a captat atenția pentru că are un display de 21:9. Asta înseamnă că ai o experiență cinematică foarte bună atunci când vizionezi conținut video. Hai să-i deschidem cutia pe care am desfăcut-o deja, dar nu în fața camerei, și să vedem ce găsim înăuntru, iar apoi vom vorbi despre acest telefon de buget care se învârte undeva pe la 1300-1400 de lei la momentul review-ului. Bine, buget e cam mult spus, este un mid-ranger în toată regula, însă are câteva chichițe foarte interesante și mi-a atras atenția foarte mult și îmi place. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. După ce dăm capacul la o parte, înăuntrul cutiei vom găsi telefonul în sine, vine și cu o husă, ceea ce mi se pare foarte interesant, este o husă deja pusă pe telefon și este o husă transparentă de silicon. După ce dăm și căpăcelul la o parte, vom găsi câteva hârțoage și, bineînțeles, manuale de utilizare, iar mai departe avem o pereche de căști care arată foarte bine cu logo-ul Motorola. Avem și cheița pentru SIM, cablul de date USB tip C și în final încărcătorul cu branding Turbo Power, pentru că acest telefon suportă Quick Charge de până la 15W și are o baterie de 3500 de mAh. Așadar, din punctul meu de vedere, este un pachet complet, ceea ce n-am mai văzut de multă vreme la telefoanele de genul acesta. Telefonul este construit din sticlă atât pe spate cât și pe față, iar rama acestuia este făcută din plastic. Însă, finisajul este atât de bine realizat încât îți dă senzația că este construit din aluminiu. Acest telefon are suport pentru single SIM, hibrid dual SIM sau, bineînțeles, dual SIM fără card microSD. Ceea ce mi se pare nasol. Și de ce nasol? Pentru că este un telefon destul de mare și am văzut telefoane mai mici care nu au sertare hibride. Însă, din punctul meu de vedere, nu mi se pare un capăt de țară, având în vedere că spațiul de stocare intern este de 128 de GB. Totodată, telefonul este rezistent la împroșcături cu apă sau picături de ploaie și cam atât. Așadar, ai grijă să nu-l scapi în apă și să nu intri cu el în mare. Pe partea din față avem ecranul, iar Motorola aici ne surprinde. Avem un aspect de 21:9 și o rezoluție de 2520 de pixeli pe 1080, adică un Full HD Plus cu o densitate de 432 de ppi și un screen to body ratio de aproximativ 82,5%. Protecția este Corning Gorilla Glass, însă nu este specificată și versiunea. Motorola a decis să ascundă camera de selfie într-un punch hole aflat în partea din stânga sus a ecranului. Din punctul meu de vedere, este un punch hole imens, însă nu sunt chiar atât de cârcotaș și nu mă deranjează, având în vedere că am destul de mult ecran la care pot să mă uit. Înainte de a merge mai departe, aș vrea să vorbim puțin despre display. Mie îmi place acest display, chiar dacă este doar Full HD+, este cât se poate de clar, destul de bine calibrat și acuratețea culorilor este destul de bună, chiar dacă nu acoperă un range mai mare
al spectrului RGB. Hai să vorbim despre ce înseamnă să vizionezi conținut. Pe YouTube nu tot conținutul este de 21:9, iar atunci va trebui să folosești acea funcție de zoom to fill. Vei avea tăiat din videoclip nu neapărat o mare parte, o parte din conținut și bineînțeles vei avea și acel notch care îți va sta în cale. Dacă nu te deranjează acest lucru, pe Netflix sau pe HBO Go ai o experiență cât se poate de imersivă, pentru că acolo vei găsi conținut de 21:9. Mie mi se pare telefonul perfect pentru acest scop și nu am de ce să judec ecranul. Din punctul meu de vedere este unul dintre cele mai bune ecrane IPS pe care le-am văzut la un telefon mid-range. Și Huawei-ul, dacă nu mă înșel. Majoritatea pe care le-am testat în ultima vreme și au fost mid-range mi-au plăcut foarte, foarte mult. Acum hai să vorbim și de experiența de utilizare a acestui dispozitiv. După cum ați văzut, există un fel de Always On Display, dar nu e chiar Always On Display pentru că nu avem Super AMOLED. Deși am văzut acest sistem și pe IPS, acesta are un fel de Rise to Wake, adică atâta timp cât este pus pe o suprafață sau stă în buzunar, iar tu l-ai mișcat, se aprinde pentru câteva secunde display-ul care îți indică ceasul și notificările. Acum hai să-l deblocăm cu senzorul de amprentă de pe spate, care este destul de rapid din punctul meu de vedere, nu este nici foarte leneș, dar cred că animația îl trage pe el în jos pentru că vibrează imediat cum îl ating. A vibrat și s-a aprins ecranul. După cum am spus și mai devreme, acest notch este imens, iar status barul la rândul lui este și el imens. După cum puteți să vedeți, iconițele sunt destul de mici, par niște pitice. Acum, experiența de utilizare când vrei să tastezi. După cum am spus și mai devreme, telefonul fiind foarte îngust, este destul de ușor de ținut cu ambele mâini, însă dacă ești o persoană care are mâinile destul de mari, e posibil să-ți lovești degetele între ele și să ai o poziție destul de inconfortabilă atunci când vrei să scrii ceva. Per total, consider că te poți obișnui și nu este chiar atât de rău. De fapt, nu este rău deloc, nu degeaba spun eu. Nu vă lăsați păcăliți de acest display imens. Conținutul este exact același ca și pe un telefon normal, iar ca să-l păcălești trebuie să mergi în setări, la accessibility, că este mai aproape, și am font size și display size. Dai display size pe mic, iar font size pe default. Și atunci se scalează elementele de design ale interfeței, se fac mai mici, iar textul devine un pic mai mare ca să poți să-l citești fără absolut nicio problemă și să nu stai așa apropiat de ecran. Hai să ne uităm și în AnTuTu Benchmark, am să-l deschid. Avem un procesor Exynos 9610. Este un procesor ciudat pe un telefon Motorola, este procesorul celor de la Samsung, însă este un procesor bun, este un procesor numai potrivit pentru un telefon mid-range, acest model, și scoate câteva puncte destul de bune. 149.763 de puncte în AnTuTu, iar aici aveți afișate și celelalte puncte la celelalte categorii. Personal nu consider că este un scor astral sau un scor foarte bun pentru un mid-ranger, însă este suficient. Hai să ne uităm și în Geekbench. De data aceasta este versiunea 5 și văd că au schimbat ceva la felul de testare al telefonelor pentru că avem 341 de puncte în single core și 1304 puncte în multicore. De asemenea și telefoanele mai performante văd că afișează diferit scorul pentru single core. Probabil este același lucru care s-a întâmplat și cu Cinebench pe calculator între R14 și R15 sau R15 și R20, nu mai știu exact pentru că nu l-am mai folosit de multă vreme. Pe partea de audio avem Dolby Music, care este mereu activat pentru difuzorul principal al telefonului și îl putem configura pentru diverse funcții, cum ar fi muzică, film sau pot să dau pe Smart Audio, iar el recunoaște automat ceea ce ascult, când ascult și pe ce device ascult, adică pe boxă portabilă, pe niște căști sau așa mai departe. Pe partea de aplicații preinstalate nu avem foarte multe, avem Dolby Audio, bineînțeles, dar aceasta este o funcționalitate a telefonului. Avem o aplicație Moto, iar aici poți să înveți diferite chestii pe care le poate face telefonul tău, cum ar fi Moto Actions, unde avem Chop Chop pentru a aprinde lanterna sau Twist pentru a activa camera, însă eu am dezactivat-o. De asemenea, există și o posibilitate să folosim un singur buton pentru navigare, însă pe mine mă enervează.
așa că l-am dezactivat și îl folosesc pe cel clasic. Hai să ne uităm totuși la un videoclip pe YouTube. Am să pun un trailer. Cam așa arată pe acest dispozitiv și în momentul în care vreau să dau zoom, am 21:9, el era deja 21:9, iar experiența este full screen și imersivă. Mie îmi place foarte mult, îmi place faptul că dacă am conținut 21:9 este o experiență completă, hai să spunem cinematografică, însă totuși este un telefon, nu un cinema. Mai trebuie să vorbim despre cameră, însă mai întâi voi porni aplicația. Nu este cea de la Google, evident. Aici avem setări pentru HDR, flash, timer, live pictures și selecția modului dintre auto și manual. Iar aici, pe acest pătrățel, sau mă rog, sunt mai multe pătrățele, avem modurile: portret, cutout, spot color, night vision, cinematograph și modurile pentru video, slow motion, time-lapse și YouTube Live Video, adică pot apăsa pe acest buton și fac video live direct pe YouTube. E bine, am testat și căștile după cum am promis și, sincer să fiu, pentru un bundle stock mi se par niște căști foarte interesante. Chiar dacă nu sunt la fel de calitative din punct de vedere al construcției ca cele AKG de la Samsung sau ca cele B&O de la seria V sau ca cele de la LG, sunt totuși niște căști care se aud foarte, foarte bine. Iar acum, hai să și auzim telefonul. Aș fi vrut, sincer, să pot să vă dau aceeași experiență pe care am avut-o și eu în căști. Pentru că Huawei are căști bune, dar nu sunt in-ear, adică nu sunt intra-auriculare, sunt căști in-ear din acelea cireșe, cum sunt podzurile de la Apple sau căștile de la Apple, și se aud foarte bine. Iar un al doilea producător care am văzut că mai pune căști ar fi Google Pixel 3a, și el avea o pereche de căști, nu erau ca buds-urile de la Google, însă se auzeau destul de bine. Hai să dăm play și pe difuzor. Există puțin bas, însă se aude înfundat, dar apreciez foarte mult că se aude tare, adică nu vei rata cu siguranță niciun apel în Piața Unirii sau în metrou sau mai știu eu unde este aglomerat sau este gălăgie. Motorola G7 Plus, chiar dacă nu l-am avut pe mână, am citit despre el, are sunet stereo, sau mă rog, încearcă să aibă un semnal stereo și se aude și prin casca difuzorului pentru apeluri. Și ai cumva un sunet mai complet. Din punct de vedere al calității audio, per total este o experiență bună, iar majoritatea persoanelor care nu sunt neapărat audiofil și nu sunt nici pasionate de audio nu vor simți diferența majoră între acesta, un Samsung S10 sau LG G7, G8 sau orice alt telefon scump. Hai să vorbim despre acest telefon per total. Din punctul meu de vedere, nu prea și are loc în piață. De ce? În segmentul lui de preț, 1300-1400 la momentul review-ului, există alternative care au deja 48 de megapixeli cameră, au deja Super AMOLED, au deja spațiu de stocare la fel de bun, există variante și cu 4 și 6 GB RAM și așa mai departe. Lucrul adevărat pe care îl face acest telefon este experiența video. În afară de Sony și, bineînțeles, modelul acesta, nu am mai văzut telefoane cu un aspect de 21:9 și, sincer să fiu, este o plăcere să-l țin în mână, este o plăcere să pot să dau un mesaj cu un singur deget, fără să stau cu ambele mâini, fără să trebuiască să mă întind până pe partea cealaltă a ecranului ca să pun litera A sau Q. De asemenea, și motorul pentru vibrații este destul de interesant, nu-ți dă senzația de telefon ieftin, ceva mai bun decât la Xiaomi pentru cei care aveți Xiaomi și ceva mai slabă decât Apple, LG, Samsung sau Pixel. Mi se pare fix acel sweet spot în care nici nu e deranjant, dar nici nu-ți face o plăcere extraordinară să ai vibrația activată. Fotografiile sunt decente, exact cum am spus și în videoclipurile anterioare. Majoritatea telefonelor în acest segment de preț reușesc să facă fotografii destul de bune, iar singurul moment în care ele eșuează,
mulți spus eșuează, nu se descurcă la fel de bine, este pe întuneric. Iar atunci diferența se vede destul de mult între un mid-range și un telefon flagship. Eu sunt mulțumit de telefon, este destul de greu de recomandat. Persoanele cărora le-am arătat acest telefon au spus: bă, da, ok, e interesant, se simte frumos în mână, dar ce știe să facă față de restul telefoanelor? Și nu face nimic față de restul telefoanelor în plus sau în minus. Avem câteva gesturi de la Motorola care funcționează în majoritatea timpurilor, dar ce apreciez este faptul că are Android One și probabil o să primească update și la Android Q în curând, ceea ce înseamnă că vei avea o experiență actualizată de utilizare a sistemului Android. Trag linie și spun aici că Motorola a reușit să scoată un telefon care m-a impresionat, însă putea să facă ceva mai mult pe partea de hardware, iar aici mă refer la audio din difuzor și bineînțeles la felul în care se simte telefonul în mână. Acestea fiind spuse, acesta a fost Motorola One Vision. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!